Salutare, eu sunt Gino și... Bă, stai 2 secunde, am încercat să filmez o dată, dar ideea e că am uitat să apăs pe F9, dar asta e partea a doua. Mai din cauza lui Alex am uitat. Alături de noi l-avem pe... Alături de noi... Bă, taci mă puțin din gură! Alături de noi l-avem pe Frezulică și pe Alex și playerii serverului care abia s-a redeschis Slog. Haideți și voi pe server dacă vreți să intrați să ne jucăm cu toții, dar... Na, hai! Din episodul 1, ăsta e episodul 2. Hai, vă rog eu, haideți nu. Vă rog, că vreau și un leu. Ideea e că eu am primit Honor level 5 și bani. Bă, asta e mită. Dar noi primim punct. Bă, facem event pe aripă. Hai. Dar bă, un Event pe aripă. mai bun n-ai găsit, nu? Pe ce avea, mă? Pe ce dracu faci așa? Bă, Bă, mi-ar fi mie. bă, drogatul. Ia la asta, mă. Ce faci, bă? Copii, nu luați droguri că nu sunt sănătate. Stai, mă, să mult, fii atent. Bă, tu să nu te faci taximetrist, te faci așa cu clienții, te-i pagă la Da, greu. să te țin episodul ce făcea lui Alex, aia va rămâne acolo. Vezi, taximetrist. Bă, e aia, Alex, mă, te să-și ștergi la fac? cur înainte să vii în cameră. Ce, mă? Ce ai auzit, mă? Ce ai auzit? Ce, ai dopuri în urechi? Scop. Bă, Bă, dar toți aveți permis, numai eu n-am. dă licența la toți, mă. Na. Dați și mie licență. Bă, ce player ai adus din nou, mă? Ori încercat minor lider și îi pleacă, lol. Care mă fute acum? Copii, tot timpul să aveți prezervative la voi. Dar tot timpul. Ai auzit, Alex? Ia uite-i, mă! Am auzit. Să nu faci și tu un copil cu te-a făcut maica pe tine. Nu, bă, dar mă, pe Ia bune. uite-i, mă! Am un prieten. Bă, ăsta-i bug! Ăsta-i bug! Știu. Am un prieten care deci chiar din greșeală a fost făcut. Să moartă! Alex, Da. dă-le tu licența. Ai lui ori plecat, cum zice, nu știu, undeva în vacanță, și n-au început să-și o tragă și când colo după 9 luni. Alex, dă-le tu licența. La ăștia, ca așa e de început. Da, mă, cum era? Licență. Se. Alex, Alexe, dă-le mă licența vrei? la playerii. știu cum arată o gaură de șapte. 4. Uite mă ce, Alex. ia uite mă ce ține Gino. Alex, Ce vrei, mă? știi cum arată o gaură de șarpe? Nu. Alexe, Alexe, ce vorbeam noi ieri? Să băgăm sconks în groapă, ce era? Mai știi? Ce, sconks în groapă? Da, mă, că-l băgăm, da, mă. da. Să băgăm șarpele în groapă, trebuie să căutăm groapa, mă. Da, bă, dar trebuie să căutăm și groapa potrivit. Bă, nu vă mai gândiți, mă, la prostii, mă, că mă Mamă, refer la știi ce chiar vrea la un să facă șarpe. asta, mă? Medici, că face... Vreau să vă plâng puțin, adică să-mi ia IP-ul de la PC să-mi dea flood, what the fuck. Uite, a intrat și Andriela. Ah, ce frumos e să aducă Gino playerii pe server. AGP am scris, ești prost. Stai, mă. Car. Și următorul. Cum îl cheamă pe ăla? ID-ul 3. ID-ul 4. ID-ul 2. Dar știi, îmi place că deja mi-a dat driving licență. Pe da, asta e ideea. Știi ce îmi place? Că e exact comanda după Minecraft, cu slash kk să ștergi chat-ul. Asta e peste tot. Câte știu eu. Na, logic, player chat. Pe da, mă, da. Băi, ce merge set leader? Pentru că încă nu dai niciun lider. Ba da. Am face asta promovarea și de cum să-mi dau? Cât subscriber are, ia întreabă-l. Nu știu, stai un pic. Ia. La centimetru cu... Scuze.
Bă, Ce bă, mă stare Frezulica. avion, cretin, merge. Ah, ce mă nervează. Bă, pe nu-ți merge să conduci avionul dacă n-ai licența de avion. Cum sună? De ce fac acum? Ce faci? E o mașină. Stai un pic. Hai bă, vă duc în Saint-Tropez. Ia stai, mă. Ia uite-te aici, mă. Să mor tu că a sărit peste tank. Am văzut. Bă, așteaptă-mă și pe mine, bă! Hai, urcă, hai repede, că Să ne cu avionul, nenea! Cu mașina, stai așa că vin acum și eu. Bă, știi ce? Pleacă direct. Bă, motorul mătii! Bă, nu. O să bubui. Aoleu, fugi. Am refăcut-o. Pleacă-mă de aici cu refăcutul tău. Bă, trebuie să rezolve Tibi bug-ul ăsta. Mai e un bug. Nu. Bă, tu nu știi să conduci avionul, bă. Dar tu știi ce greu se întoarce ăsta, că-i cât casa. Ia, lasă-mă pe mine să-l conduc. Urcă pe el, stai sus, muscos, la prima curbă. Stai, mă! Bă! La prima curbă, nici nu o să-ți dai seama și o să fii Franța. Ia stai să vezi. Ia, bă, ce? Hai. Ia uite, bă, să zic. Zborul MH250 Ia uite, va bă! pleca de pe pista numărul 2 cu o viteză maximă de 120 de km pe oră. N-ar Dragi fi oameni mai buni, puțin. următoarea destinație va fi București. Bă, suntem deja în București. Bă! O să mori. Bă, apasă pe 2. Apasă Dar pe bă, 2, bă. trebuie să bag cumva. Apasă, bă, pe 2. Da, dar n-am cum, că altfel îmi cad astea. O să... Bă, ce avion cretin, bă, hai, mă. Dacă n-am cum să bag roțile, că îi se oprește motorul altfel. Era 15. Și domnilor și domnilor, ne pregătim de o aterizare foarte urgentă din cauza unei sarcini. Mama lui Alex o să nască o surioară. Sau un Hai, surior. bagă, am venit deja mai Sau un nervos. surior. Unde mai mă băga. ăsta, frez? Prost, eu nu să te bucur, că stai o surioară, tu. Am bine. Deram loc toți și mă bucuram. Ok, mă, Avea hai, și gata. fute. Ce cu avionul ăla? Bă, gata, asta va fi mașina mea. Duce-mă de aici că nu este mașina. Dracu, avion. Bă, lasă-mă să-l conduc eu, bă! Țigăntopia! Dai avionul, bă, avionul deja, că dacă mai te miști, vine poliția după tine. Frezulica, vrei că îmi spamează chat-ul. Ce? Îmi spamează chat-ul mie, să știi. Bă, eu nu mă pot Cu eu ce nu mă pot în spawnează mașină. chat-ul? Că ți apare cam ăla. Mhm. Și ce ți apare? Dar nu, că nu-i soft, că-i fly mode. Știu. Mi-apare Dai-te pe mă chat. așa să iau scara de la mașină. De la... Și acum ți apare. Nu mai mi-apare acum. Bă. Deci la mașină văd că nu ți apare decât la om. Bă, voi realizați că eu trebuie să iau scara de la avion. Serios? Serios! Voi vedeți măcar că zbor? Ce pot să zic? Uh, Adu stai- avionul aici. Nu mă, stai așa că era o mașinuță de aia mică pe tura astea. Da. Stai să o caut. A, uite, am găsit. A, ai găsit-o? Unde e? Da, întrebarea e dacă putem să luăm scara cu aia. Da, putem, adu-o încoatul. Unde sunteți, mă, că eu zbor, voi sunt Iron Man. Iron Man, e Spider, bă! Ce m-ai speriat? E Spider, bă! Bă, uitați, bă, vedeți cum zbor? Hai, Nenea, stai să mă sun și pe scară. urcă pe scară. Hai, du-mă, băiatule! Ia uite-te, bă, Alex, unde mă duce ăsta? Spider-Man. Spider-Man! Bă, tu știi să conduci, bă! Dă-te, drecu, jos de Bravo, aici. bă, ați distrus Du-te scara. jos Stai, de bă, aici. să repar mașina. Ia la-i, mă. Ah, ia luat, O bă, luăm foc scara. cum e posibil așa ceva? Hai să-mi bag picior. Cum e posibil așa ceva? Arde scara, ești prost? Bă, uite-te la scară ce face. Știu, bă, ești prost? Asta-i face că îmi zice mie că îmi spawnează chat-ul, dar le folosești de ăsta. Na. Să spawnezi de chat-ul, ia de aici. Bă, am băgat un nou player în confă. Bă, nu Intră mai pe băga pe server. toți acum când filmez. Pana Bogdo, mea. intră pe server, că-ți dau Ok, da, ce? Nu cu tine, mă, cu ăsta vorbesc. Intră pe server. Ok. Da, ne primim gradele Bă, înapoi? Bogdane, tu nu zici tu salutare lume, că filmez. Salutare lume, așa. Dar știi, bă, și tu ești gen, parcă omul știa că tu filmezi, na. Pe normal că trebuie să știe, mă. Pe cum să nu știe? Bă, dar ce bătrân mă simt aici în confort. Da, bă, Cred că ești știu. cel mai bătrân. Da.
Dar la înălțime nu-i mai bătut camera la înălțime. 1,99. Bă, băieți, vă iau la viteză, Da. bă. Gino, te iau la viteză, Gino. Ce faci, mă, Gino? Rămâi la bă, mai bine. Ce-ai făcut, Mai mă? sunt- Te-am întrecut? Mai sunt ăia, cum se cheamă, liderii. Nu mai sunt, că am șters tot. Păi de Ce ce? ai șters, mă, tot? Bă, ești prost, mă, Tibia a făcut, mă. Tibia a Mai stricat dați tot. lideri. Ce vrei, mă, tu, ban IP? Nu, mai dați lideri. A, ban IP, dăm ban IP. Da, mă, mai dăm lider, de la 15 ani. Bă, care morții tăi dai? Dar mie, a zis că îmi da din nou ăla. Futu-ți morții, mă, te Alex. Alex, nu te juca cu focul, că o să te arzi. Lol. Alex, a zis că îmi dai și mie după gradul înapoi. Alex, Era. Alexe, ce faci? Bine, tu? Am dat contul la el și a murit. Alex, a zis că îmi dai gradul înapoi după ce se restartează serverul. Alex se Da, mă, scoate ce dau? hack-ul. Ce hack, mă, că am e fly mod. Da, Mă fly, bag mă, pe- ce mă drăguț. bagă-mă și pe mine, lăsă pădă șeful. Nu mai, am făcut lider la suf. Dar Atât, bage la la Alex, ce Ce vrei, mă, tu, bă, ce vrei tu, la ce vrei, mă, tu știi toate Da, comenzile pentru el. La National Guard vreau. Știi toate comenzile pentru el. La National Guard, da. Am fost National Ia, Guard. hai zile. Dar nu le știu chiar pe toate trei. Băi, trebuie să știi pe toate la National Guard. strâmbe. Ce faci, Gino? Ce-ai făcut, Alex? Cum de ți-am urs bombă ăsta? What the fuck? Gata, unde sunteți? Aveți mă grijă că vine Gino după voi. Eu mă plin cu fly-ul. Gata, vine Gino după voi. Firar, Se mama bloc- voastră, dracu. Rezulică, ce faci, mă? Cât e Rezulică, una, cât e două, cât e trei, Mă în cât e... pulă cu bombele voastre, terorist, căcat. Suntem ISIS, mă! Băga mea și pe ele la bombe. Ce să știi tu? Asta e tehnologie, mă! ce faci, mă plimb eu cu... Ce pui mi are tehnologia de a face cu avioanele? Mă plimb cu fly modul. Cum dracu mi-a bubuit tancul, mă? Eu muri. Eu muriși? Știi, bă, tancuri, că sunt indestructibile. Așa se zicea, mă. Se poate, Dau mă. restart, revin. Revin. Slash car, să caut o mașină frumoasă. Ăsta, mă, Bă, n-avem. și-o reveni, bă, 2, bă, 3... pe mână. Bă, asta e cel mai ciudat episod. De ce? Pentru că toți vorbim așa, de ala în ala. Rezulică, unde ești, mă? Bă, mai aveți, mă, probleme, bă, mai aveți, mă, probleme cu zăpada. Ia veniți încoa. Care mai are, mă, probleme cu zăpada? Ia veniți aici. Bă, lasă tancul ăla! Lasă tancul! Fugi! Rezulică, Bă, scara s-o refăcut, bă. rezulică ușor cu speed hack-ul. Ești prost, că e fly, mă, nu-i speed hack. Și măcar că nu spamează chat-ul. Ce? Și măcar că nu spamează chat-ul. Apoi ăla e chat-ul tău, nu e al meu. Bă, e și al meu. Să nu făcut. Care Hai. este, mă? Bă, scara și-o reveni, bă. Tu reveni scara? Da, nu mai e stricată. Ce fac la asta? Cum era, bă, cum era mă aia ca să bagi speed-ul pe ăsta, pe ăsta? Nu mai știu nici eu cum era. Că știu că puteai să zbori cu ăsta ca Doamne, doi să cazi Speed, acolo. ia încearcă speed. Bagă și tu, apasă speed. pe Ce tare, ținta. Cum ți-am și mie zis fly-ul mod? Oarecum. Să moară, mă, dacă mi-a Hai dat să avionul. te joci cu focul, că ai murit. N-am murit. Eu, unul. Rezulică mai ușor cu speed hack-ul. Băi, nu uitați să lăsați un like la acest episod dacă vă interesează să continuăm o serie Ești cu... prost, nici măcar l-am activat acum. Și nici nu-i speed hack. Da, hai să vezi ce fac. What? Cum? Deci eu am tras în el 3 grenadiere și el a tras decât una în mine și a murit. Bă, auzi, mă, după aia intrăm pe un stand ceva? Poate. Ne, nu intrăm. Bă, ce-mi tremură imaginea, bă. Lasă-mă, știu și eu chestii ce tremură. Nu m-a ce gândit la prostia aia, Alex. Avioane de hârtie. Camioane. Au.
Care e Am balansul? zis, bă, și mie level, zgârciți. 15. Moară, mă, dacă mai dai tu mine, hai vină, mă, încoa. Fut, bă, ia, bă, fut-o avioane în gură, mă. De fiecare dată când iau un avion mor. Să-mi bag până la ele. Doamne, mi-e milă deja de tine, mă. Bă, dar de fiecare dată când am luat avionul mor. Și de ce că-s prost și apăs pe plus și moare motorul? Să mor tu! Să mor tu! Bă, de cât timp filmăm? Bă, nu știu. Dacă e jumătate de oră, e bine. Bă, prieteni, cam atât a fost cu acest episod. O să, tot azi o să postăm episodul 3, 4, 5 și 6 s-ar putea. Dar ideea e depinde de Alex dacă o să mai fie virgin. Ce, virgin? Da. Dar nu eu nu o să fiu eu vinovatul dacă vă puneți întrebări. Bă, uite mă ce speed are ăsta! Frezulică, lasă speed-ul! E fly mode, mă, copii. Taci din gură și scoate-l! Uite o mașină care zboară și nu pot să pun ținta pe ea! Ia stai mă, și fac eu ăsta. Ai ușor cu speed hack cu frezulică. Că de nu ce. Ca de nu... Uite aici mașinuțele! Știi că nu rezolv nimic dacă îmi zici că mai încet. Hai, plus. Uite ce mă chinui să dau în ăsta. Unde-i scara, bă? Bă, nu mai trageți, bă, în scară. Bă, nu mai trage, mă, în scară. A, bași speed-ul, a? Dumnezeu Bravo, cu bă, milă. hai. Vrei? Nu te întoarce scară, idiotă. Bă, dar prostii la care au pus avionul aici să-mi bag picior. Tu l-ai pus, bă! Eu? Da. Gino trece prin foc și nu ia foc. A, ba nu, iau foc. A, ba nu. Ba nu iau foc. Aoleu, am luat foc. A! Băi! Asta mă călca. Bă, cum iei scara? Dai jos scara de pe ăsta. Ăla și acolo nu mai contează. Măcar poți să urci. Și pe oricum pe... Mi se pare că pe butoanele alea de acolo cu 6, 4, căcaturile alea. Goto. Mă scuzați, că am fost așa un pic cam netăcut, să zicem așa, pentru că... Băi, tăcut ești, bă, tu trebuie să faci tăcut, mă. Bă, Gino. Dar nu mai te gândi, mă, la prostii! Uite, mă, să se gândește să se gândește mai la prostii, mă. Nu să activez fly-ul ăsta, mă enervează. Mă, tu chiar vrei să spun taraful, mă? Nu. Mă, tu chiar vrei să spun taraful, mă? Bă, oprește, deci te rog frumos că iau copyright. Și te-am rugat dinainte să nu pui așa ceva. Așteaptă că termin eu filmarea și puteți să pui cât taraf vrei tu. Încă filmezi? Da! Pe zi așa. Dă-i la mine. Bine, bă. Mă să cu privat, du-te dracu de aici. Haideți copii, haideți. Și ne-am No, hai, mă! Gino. Ia uzi telefonul meu. Frezulica! Vii după tine! Chiar aveați cu curul de la mașină. Frezulică mai bine te da, cred că nu o să iasă bine la Gino. Ce tot bombă? Da, eu bubui cu... M-am atins de tank, cred. Stai, stai, frezulică, stai, mă, Bă, prieteni, cam atât cu acest episod și eu vă mulțumesc de vizionare. Sper că ne-ai urmărit până la capăt și dacă te-ai spart de râs, apasă butonul de like și telefonul morții, mătii. Știi, într-un fel, mă singur morții. Deci, dacă vreți să apară Frezulică și cu Alex în acest episod mai des morții tăi de telefon, nu uitați să lăsați un like, un comment. Apropo, hai să vă las o întrebare. Deci, cum ar fi viața ta fără apă? Viața mea fără apă ar fi mai bună. Zici, bă, că n-ai cum să-ți imaginezi. Ba da, eu beau cola de vreo 4 luni încoa. Fără apă, crede-mă. Deci se poate. Că cola, într-un fel, conține apa, dar nu multă. Fără apă egal... Stai, apă egal... H2O. H2O. Cola conține H2O. Fără H2O n-ai cum să faci apă.
Deci fără apă n-ai cum să Bă, dar normal noi nu bem apă, mă, noi bem cola, mă. Da, dar fără cu... Da, dar totuși, hai să vedem cine răspund fanii. Deci, cum ar fi viața ta fără apă? Au spus că același răspunsul să-l primești. Și dacă nu primesc pe același, a? Dacă nu le primesc pe același, ce faci? Ăsta e venele. Venele? Da. Dar nu, că și le-o tăiat Alex, deja nu, dacă A. Da, bă. Bă, de cine poate mi așa joc de el, mă, că mi-e miră de fac el o poză deja? cu Roxana Babenco. Pentru fani. For the haters. Bă, nu, lasă. Ok, prieteni, deci cam atât a fost cu Studio, a fost Gino, Salut lume. el a fost Alexandra, Frezulică. Apropo, Frezulică o să-și deschide server Numărul de e Minecraft. 047 51 51 69. 66666. Dacă vreți o poză profesională, apelați la Frezulică. Deci, Frezulică o să-și deschidă server de Minecraft și eu să-l ajut. Pe cum să-l ajute Gino? Normal că ajută. Taxate, bă, te costă 5 euro, bă, că sunteți, mă. Ce ai, mă, te ajut gratis, mă. Dar Glumesc, nu mă. că 5 euro plătesc costul. Ceau, lume!